Bună ziua! Azi vom face al 7-lea episod din Minecraft. Serios. Așa. În ultimul episod, vă aduceți pe mine, am găsit Diamond. Și am zis că mă duc să găsesc mai mult Diamond. Am găsit Diamond, dar acum am găsit să găsim și cărbuni. Stai, tu fac. Era cu o mină faină, dar acolo care găsești cu ala infinit, fac. Băi, nu trebuie să mai este cu ala aici. O să parcă țineam provizie, era un peșter foa plină. Am dividit ca în 24, cred că poate în acest episod voi mai explora în părțile mini. Și că acum să căutăm noi ceva de a da foc. O să da foc, nu să da foc. Mamă. Nu, nici nu te gândești ca să caz. Uite, acolo parcă explorată. Nu e de minte. Trebuie cărbuni. Am nevoie de mult cărbuni acum, că... Cum se zice? Nu, cam scărat zici. Cum se zice? Aici. Bine, parcă nu am explorată, am parcă nu explorată. Îmi spun pe mod normal sau pe hard, că mai ești normal că am armură clară. Asta e ipoteza. Nu fac. E așa. Auci. Nu cred că mi-e 16. Uite aici mult. Uite așa e. Nu vine să merg iron, dar eu așa de... Trebuie să ieși. Nu știu dacă poate mai sunt. Explorat. Nu este explorat. Pare explorată. Dar asta e fără. Poate să ai iluzia. Bă, explorată. Am o vită mai noi. Nici eu mă știu. Uite un col. Asta e foarte tână, că nu căscat-o. Nu pot să-mi descurc. Nu ca să ia iron, dar gata, gata. Ați fac o antidotă în copii. Și aici. Hai să încărăm nimica. Nu știu, nu? Nu cop aici. Nu le-am luat. Exact când aveam nevoie de un târnăcap și eu de piatră nu l-am luat. De el nu e. Nu o să ai nevoie. Nu o să ai deloc nevoie. Nu am nevoie de tot. Uite? Wow! E de ajuns?
un pic. Că am și explorată. Și că am explorat mina asta. Dă-te obsidiană. Dar nu găsesc diamond. Nu dă. Să găsești diamond, că mult la vaci. Dar să vedem aici. Și nu... Ugă, Cât e? Iron. Mult iron. Dacă nu am explorat. Ok, asta e nouă. Oh. Dar m-am întrebat dacă mai este și... 1000 am explorat, cred că e. Nu am explorat. Ia, ce greu să pot să fac. Mă râd de... Mă râd pe piatră. Mai ori. Bă, dar diamond, am găsit ce tu vorbești, am găsit diamond ăla. Mai diamond ca să scap. Mamă, ce noroc am avut în acel episod. Mama mia, ce noroc am avut în acel episod. Că am găsit și eu. Bă, 5 diamond. Hai, am zis că să și eu un târnăcopii diamond. Ca să dai odată obsidianul. Nu prea pare explorat. Dacă găsesc eu și cum găsesc una. Gloaba asta? Caută aici. Hai că avem multe. Că am 33. Mă întreba cum era fi la fundul apei. Fiu ori la fundul apei. Și locul ăla trebuie scolat. Eu nu peșteră? Ați făcut scară. Da. Mina să-mi ajute că știu eu. Așa. Cred că nu trebuie să mor ceva rău. Stai. Dificultatea o am foarte mică și parcă aud ceva. Poate să fiu, am avut mai multe mape. Dar... Da, a fost să fiu pe dificultate mare, am crezut că s-am mult diamond. Am nevoie de lumină. Ok, am ajuns la fundul apei. Cum oprim la rezervorul? Mor. Mamă. Nu mai fac experimentul ăsta. De undeva vine... Anume acolo, parcă. Am sus. Anume parcă acolo. Na.
să nu cad că tai. Hop. Am găsit și torții. Oh, God. Ne apucăm să ne apucăm și noi de făcut niște șine. Fără șine. Unde am fost? Micuță. Păi micuță la început. Bunica. Mi pare ceva fain dacă mănâncă să fain. Dar e ca că n-avem norocul și nu găsim de fapt ca mine. Ia să mă. A zis eu. Prea frumos. Mine neexplorată. Gold. Bun, cât am găsit ori? Cât am găsit 13, ouă. Și cu mine nu e atâta. Bine. Încă să nu... mai avem un set. E prelucrat. Ciudat. Scara. Hai să mă duc repede acasă că sunt stinge filmulețul și... Sus, în casă. Mă duc repede în casă, ca să nu episodul ăsta. Parcă nu mai știu nici casa. Camari, uite, e împănătură. Nu, auci! Și atât pentru azi. O să mai fac un episod cu următoarea mină și la revedere.